Bun găsit, doamnelor și domnilor, vă invit de la această oră să urmăriți prima parte a sintezei celor mai importante evenimente petrecute săptămâna aceasta în Parlamentul României. Iată ce veți vedea astăzi. Guvernul și-a asumat răspunderea pe măsurile fiscale pentru asigurarea sustenabilității financiare a României pe termen lung. Salarizarea personalului din sistemul sanitar s-a aflat din nou în atenția parlamentarilor. Camera Deputaților a adoptat proiectul de lege pentru instituirea anului 2025 ca anul cardinal Iuliu Hosu. Cum vor fi afectați românii și economia de măsurile fiscale asumate de guvern, aflăm de la Coset Chichirău, deputata care a renunțat de curând la afilierea politică. Primul ministru Marcel Ciolacu a asumat răspunderea guvernului asupra pachetului de măsuri fiscale menit să acopere deficitul bugetar. De astăzi se termină cu șmecheria, a fost mesajul premierului rostit în fața plenului reunit al Parlamentului. Proiectul de lege privind unele măsuri fiscal-bugetare pentru asigurarea sustenabilității financiare a României pe termen lung a fost asumat de premierul Marcel Ciolacu în plenul reunit al Parlamentului. Procedura asumării guvernamentale nu permite parlamentarilor să participe la dezbaterea proiectului de lege, astfel că opoziția a ales să-și exprime opiniile prin intermediul pancartelor. În mesajul său, primul ministru a subliniat că măsurile ce vor fi adoptate sunt menite să oprească frauda, evaziunea fiscală și risipa în cheltuielile statului. Vin astăzi în fața dumneavoastră pentru a angaja răspunderea guvernului pe care îl conduc pe un pachet de măsuri care să reducă risipa bugetară și să pună punct modului în care cei puternici și cu foarte mulți bani se credeau de neatins. Vă spun cu toată responsabilitatea. De astăzi s-a terminat cu dubla măsură. S-a terminat cu privilegiile la stat. S-a terminat cu excepțiile peste excepții din mediul privat. Și mai ales s-a terminat cu banii făcuți ușor din evaziune fiscală. La fel ca toți românii, și eu m-am săturat de ipocrizie. M-am săturat să aud că dacă nu ai privilegii, dacă nu ești șef la stat, atunci nu mai poți munci. Sau că dacă nu ai ajutoare de stat, subvenții ori facilități fiscale, atunci dai faliment sau ai voie să încalci lege. M-am săturat să văd că unii își încasează lună de lună salariu fără să aibă vreo performanță, în vreme ce alții trebuie să muncească pe rupte pentru acel salariu. Astăzi se va încheia o etapă din istoria României, astăzi se termină cu șmecheria. Astăzi, guvernul pe care îl conduc își asumă răspunderea tocmai pentru că România nu-și mai poate permite să se bazeze doar pe munca celor cinstiți. În timp ce calitatea serviciilor publice a stagnat, cheltuielile cu personalul bugetar au explodat. În ultimii 10 ani, cheltuielile cu salariile bugetarilor au crescut de 160 de ori, de 2,6 ori. Însă performanța și eficiența actului public nu. De aceea, prin legea prezentată astăzi, va fi mai multă cumpătare pentru bugetarii cu venituri mari. În același timp, angajații cu salarii mici vor primi în continuare vouchere și alte măsuri de susținere a veniturilor. Totodată, vor fi mai puțini șefi. Se vor desființa mii de posturi de șef cu toată salva de consilieri, șoferi și secretare. Vor dispărea și un sfert din funcțiile de secretar de stat, vicepreședinți și celelalte funcții de demnitate publică asimilate acestora. În plus, vom implementa un plan de reducere a risipei în aparatul bugetar, atât pentru administrația centrală, cât și în cea locală, companii de stat și instituții autonome. Vor fi limitate cheltuielile cu achizițiile și vor fi controle mult mai stricte pentru depășirea acestor limite. Indemnizațiile vor fi plafonate, iar acordarea acestora se va face doar în funcție de performanță. Suplimentar, vom comasa și descentraliza o serie de instituții.
tocmai pentru a reduce cu cel puțin 15% cheltuielile de funcționare și cele cu materiale și servicii. Marcel Ciolacu a susținut în fața parlamentarilor că proiectul de lege face parte dintr-un set de măsuri mult mai ample care să ducă la o reașezare a statului pe baze mai corecte și echitabile. Măsurile de combatere a evaziunii fiscale au fost justificate de nivelul îngrijorător la care s-a ajuns. România are o evaziune fiscală de 10% din produsul intern brut, aproximativ 32 de miliarde de euro. Premierul a afirmat de asemenea că avem printre cele mai mici taxe și impozite pe capital din Europa, dar încasăm cel mai puțin TVA. În același timp, facilitățile fiscale acordate companiilor în ultimii ani nu au condus la o creștere a încasărilor. De aceea vom crește masiv amenzile și vom confisca pe scară largă bunurile provenite din evaziune. Vom impozita cu 70% tot ce înseamnă avere ilicită. Însă, impozitarea cu 70% a sumelor nejustificate nu înseamnă taxarea banilor la nuntă sau la botez. Nu! Cu 70% va fi taxat cel care nu și-a plătit corect taxele și impozitele, cel care a făcut evaziune, cel care a furat din banii pentru sănătate, pensii și educație. Ca premier sunt obligat să pun interesul României mai presus decât interesele unor grupuri nemulțumite că fac profituri nu de miliarde, ci doar de sute de milioane. În interesul suprem al României este să nu ni se oprească fondurile europene și PNRR-ul, peste 70 de miliarde de euro, și să nu fim penalizați cu o amendă de 0,5% din PIB pentru depășirea deficitului bugetar. De asemenea, interesul suprem al României este să adere la OECD, pentru că asta ar însemna investiții de miliarde de euro în țara noastră. Dacă nu vom face acum nimic, ar însemna să oprim dezvoltarea României și finanțările pentru construcția de autostrăzi, școli și spitale. Alte măsuri care urmează să fie aplicate se referă la creșterea impozitului pentru bunuri de lux, alcool, tutun și jocuri de noroc. Premierul a susținut că oamenii obișnuiți nu vor plăti nimic în plus. Dacă în 3 zile de la asumarea răspunderii nu va fi inițiată nicio moțiune de cenzură, proiectul de lege se consideră adoptat. Salarizarea și criza personalului din sistemul sanitar public s-au aflat din nou în atenția parlamentarilor. Intervențiile opoziției au fost catalogate de putere drept declarații politice. După discuții prelungite în care parlamentarii au adus mai multe modificări ordinii de zi aprobate de biroul permanent, au avut loc și dezbateri în plenul Senatului. Unul dintre proiectele aflate pe agenda parlamentarilor se referă la ordonanța de urgență a Guvernului care reglementează introducerea unor măsuri de salarizare a personalului din sistemul sanitar public. Mai exact, reforma salarizării promisă încă de anul trecut de executiv s-a concretizat printr-un act normativ potrivit căruia, de la 1 august, personalul de specialitate medico-sanitar care efectuează gărzi, în baza unui contract individual de muncă cu timp parțial pentru activitatea prestată în linia de gardă, beneficiază și de o indemnizație lunară brută. Reglementarea este valabilă și pentru personalul auxiliar sanitar care asigură asistența medicală. De asemenea, pentru eliminarea inechităților și a discrepanțelor din rândul salariaților în ordonanța emisă de guvern, se mai prevede și acordarea contravalorii voucherelor de vacanță de la bugetul de stat prin Ministerul Sănătății pentru cei care nu au beneficiat de vouchere de vacanță. Instituirea unei limite clare a duratei concediului de odihnă anual de până la 38 de zile lucrătoare, în funcție de vechime, este o altă prevedere a documentului care a fost dezbătut sub cupola Senatului. Inițiativa pe care o discutăm azi a fost deja înlocuită cu altă OUG, cu exact aceleași prevederi sub indicativul L472/2023. Pentru că sub nicio formă nu ar fi rezolvat problemele personalului medical nici prezenta inițiativă, nici cealaltă, USR a depus amendamente la L472 prin care creșteam indemnizațiile personalului medical cu 50%. Amendamente respinse, bineînțeles, de majoritatea PSD și PNL, refuzând astfel plata corectă pentru orele lucrate de personalul medical de gardă. Putem să dăm bani cu sacul. Dacă nu avem cui da, ce ne facem? Există linii de gardă și în orașele mai mici. Toți medicii, toți rezidenții, după ce termină și intră la specialitate, toți vor în orașele mari, toți vor în centre universitare. Ce ne facem cu Băneasa, cu Măcin, cu orașele mici?
unde ne ducem bolnavii. Știți că în seara asta este de gardă un pediatru la spitalul din Măcin? Ce să știe pediatrul acela când vine o bătrână cu un infarct? Vă spun eu, moare! Din nou vorbim despre neaplicarea legii salarizării, așa zis, unitară. Din nou guvernul vine cu derogări și formule inventate pentru nerecompensarea unor activități vitale pentru cetățeni sau pentru societate. Sporurile pentru domeniul sănătate, prevăzute de legea 153/2017, se aplică și în prezent doar la nivelul de bază stabilit încă din 2018. De altfel, știm cu toții că tocmai pentru domenii de importanță majoră pentru cetățeni, legea salarizării nu a fost niciodată aplicată unitar. E aceeași ticăloșie patentată de guvern prin care acesta vrea să facă economii pe spatele profesioniștilor. Eu vreau să amintesc colegului de la USR că declarațiile politice sunt astăzi de la ora 1, conform programului, după votul final, pe de o parte. Pe de altă parte, aș sugera să-i spună colegului care i-a făcut discursul, să-i dea bani înapoi celui care i-a făcut discursul, pentru că personalul mediu și personalul auxiliar nu face gărzi în spital. Personalul mediu și personalul auxiliar lucrează în ture. Ordonanța de urgență a Guvernului, care reglementează introducerea unor măsuri de salarizare a personalului din sistemul sanitar public, precum și alte reglementări cu privire la acordarea contravalorii voucherelor de vacanță sau instituirea unei limite clare a duratei concediului de odihnă de până la 38 de zile în funcție de vechime, a fost adoptată cu votul majorității senatorilor. Votul final aparține Camerei Deputaților. Ordinul de protecție va fi extins pentru orice tip de violență. Camera Deputaților a adoptat un proiect de lege privind constituirea de consorții administrative. Mai multe amănunte în rubrica știrilor pe scurt. Comisia Juridică din Senat a dezbătut proiectul legislativ privind ordinul de protecție care extinde mecanismul existent pentru faptele de violență domestică la orice tip de violență din societate pentru orice tip de agresor. Inițiatorii actului normativ precizează că proiectul de lege a fost generat de numărul extrem de mare al faptelor de violență din societatea românească, menționând că numai anul trecut s-au înregistrat peste 80.000 de cazuri, în creștere cu 5.000 față de anul 2021. Camera Deputaților a adoptat o propunere legislativă care vizează posibilitatea înființării de consorții administrative cu personalitate juridică, acestea fiind asociații de dezvoltare intercomunitară. Actul normativ prevede instituirea unor obiective specifice pe care unitățile administrativ-teritoriale să le aibă în vedere atunci când se asociază într-un consorțiu administrativ. Printre obiectivele acestor consorții se află îmbunătățirea eficienței serviciilor publice, creșterea eficacității implementării investițiilor la nivel local, furnizarea în comun a unor servicii publice de interes local, integrarea digitală a serviciilor publice furnizate, dezvoltarea infrastructurilor. Parlamentul a hotărât ca anul 2025 să fie anul cardinal Iuliu Hosu. Episcopul greco-catolic de Cluj-Gherla a fost unul dintre cei mai importanți fruntași români prezenți la Marea Adunare Națională de la Alba Iulia din 1 decembrie 1918 și este unul dintre cei 7 episcomartiri care au fost beatificați de Papa Francisc la Blaj. Potrivit expunerii de motive, instituirea anului cardinal Iuliu Hosu este un act de reparație morală pentru viața, opera, personalitatea, rolul determinant în realizarea Marii Uniri și a eforturilor depuse pentru salvarea evreilor în perioada Holocaustului. Cardinalul Iuliu Hosu a făcut parte din delegația care a prezentat regelui Ferdinand hotărârea Marii Adunări Naționale de la Alba Iulia de la 1 decembrie 1918 de unire a Transilvaniei cu România și este unul dintre cei 7 episcopi martiri care au fost beatificați de Papa Francisc la Blaj. Cardinalul Iuliu Hosu a dat dovadă de o dăruire remarcabilă. În cea mai întunecată perioadă a istoriei, Holocaustul, el a ales să-și pună propria viață în pericol, acționând nu numai prin cuvinte, dar mai ales prin acțiuni care au contribuit la salvarea de la distrugere a numeroase vieți evreiești. Astfel, cardinalul Hosu și-a folosit funcția de episcop al Bisericii Române Unite cu Roma greco-catolică
pentru a vizita ghetoul din Cluj, aducând mâncare și încercând să ofere un sprijin evreilor care trăiau acolo în condiții îngrozitoare. Pe 2 iunie 2019 participam la beatificarea episcopilor greco-catolici omorâți de către regimul criminal comunist, printre care și preasfințitul cardinal Iuliu Hosu. Comuniștii și urmașii lor, FSN și PSD, nu și-au cerut niciodată scuze și iertare în fața românilor pentru crimele față de înalții prelați și elita intelectuală și bisericească care a fost nimicită, distrusă în anii 50-60. Încă aveți timp, stimați domni. Vă recomand, stimate coleg, să ajungeți mai des la Sighet, noi o facem în fiecare an. Să ajungeți mai des la Sighet, să înțelegeți ceva din acest lucru și să nu faceți doar niște aprecieri care nu vă fac cinste ca președinte al Comisiei de Cultură, să răgniți ca un om care nu merită să se comporte ca un președinte al Comisiei de Cultură. Este momentul în care să ne uităm la activitatea pe care a avut-o, atât în ceea ce înseamnă aportul pe care l-a avut la Marea Unire și în Ardeal și în București. Aportul pe care l-a avut în calitate de cărturar, de teolog. Și aici nu trebuie să amintim doar episoade trecătoare în care un creștin adevărat vine în apărarea unei etnii sau alteia, pentru că ce s-a întâmplat apoi cu arestarea arată că nimic nu rămâne nepedepsit. La finalul dezbaterilor, plenul Camerei Deputaților a adoptat proiectul de lege pentru instituirea anului 2025, drept anul cardinalului Iuliu Hosu. Cozet Chichirău, deputat neafiliat, consideră că măsurile fiscale asumate de guvern nu vor rezolva problema deficitului bugetar. Creșterile de taxe vor pune multe presiune pe IMM-uri, iar economia va fi afectată. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Doamnă deputat, sunteți la al doilea mandat în Parlamentul României. Care sunt cele mai importante inițiative legislative pe care le-ați avut în ultima perioadă? M-am concentrat în special pe măsuri care să aibă impact cât mai mare în România. Una dintre direcții este cea a transparenței, pentru că în România problema corupției este bine cunoscută, durează de mai mult de 30 de ani și toată lumea se întreabă cum putem elimina sau reduce corupția. E bine, corupția se reduce prin transparență. Simpla publicare a informațiilor pe site-uri reduce transparența, pentru că oamenilor din sistemul public le este mai greu sau le este rușine să mai facă contracte la prețuri supraevaluate dacă cetățenii află. Adică democrația chiar funcționează. Oamenii chiar pot pune presiuni pe cei pe care i-au ales să-i reprezinte și să cheltuiască banul public așa cum se cuvine. De aceea eu am depus o inițiativă care obligă toate autoritățile publice să publice contractele și facturile, pentru că sunt banii noștri. Ar trebui să știm cu cine ai făcut contract și cât ai plătit și dacă ai făcut acte adiționale, dacă ai crescut prețul după ce ai semnat contractul. Inițiativă care încă așteaptă pe undeva prin sertarele Camerei Deputaților. O altă inițiativă, tot pe domeniul transparenței, este aceea patrimoniului. Autoritățile publice pot da în folosință patrimoniu public, cum ar fi clădiri, unor ONG-uri de utilitate publică. Dar apoi nimeni nu verifică să vadă dacă acel patrimoniu este bine folosit, nu verifică să vadă dacă acele ONG-uri sunt ale unor politicieni. Practic, noi nu avem transparența cheltuirii banului public și folosirii patrimoniului public. Sunteți membru în Comisia pentru Politică Economică, Reformă și Privatizare. Ați fost însă și vicepreședinte al Comisiei pentru Buget, Finanțe și Bănci din Camera Deputaților. Spuneați mai devreme despre ordonanța austerității. Aș vrea să vă întreb care, în opinia dumneavoastră, ar fi cele mai importante măsuri și care ar fi impactul lor dacă se va aplica așa cum este ea? Da, practic ordonanța asta nu are toate creșterile de taxe de care auzisem în spațiul public, au dat înapoi guvernanții, probabil fiind an preelectoral, însă totuși se elimină anumite facilități fiscale pentru domeniul IT și construcții în special, și se cresc taxele pe profesiile liberale și pe micro-întreprinderi și pe PFA-uri. Practic, acei antreprenori mici care sunt motorul economiei românești sunt pedepsiți. Cu cât ești mai
profitabil, cu atât plătești mai mult. Apoi încă avem dinainte impozitarea contractelor part-time la nivel de full-time, ceea ce este incorrect. Aceste creșteri de taxe pe cei care sunt independenți, care nu depind de stat și nu sunt angajați, deci sunt proprii șefi, lovesc în economia românească și este o disproporție între cât încearcă PSD, PNL să guvernul, adică actual, să aducă bani de la români prin creștere de taxe și cât plănuiesc ei să economisească, pentru că acest pachet al austerității ar trebui să se aplice și statului, adică și statul trebuie să facă niște economii. Însă, din predicțiile pe care chiar guvernul le-a publicat, din taxe s-ar aduce în jur de 16 miliarde de lei anul viitor, iar statul ar economisi doar 3 miliarde de lei, ceea ce mi se pare profund incorrect. Vorbim de foarte mult timp despre regionalizare, despre comasarea unor județe și comasarea unor comune. Avem 3200 de UAT-uri în România, sunt 200 și ceva de orașe și aproape 3000 de comune. Fiecare comună are un primar, un viceprimar, are consiliere, are un aparat al primăriei. Ori la comune foarte mici, aceste cheltuieli nu se justifică. Sunt foarte multe comune care nu aduc suficienți bani la buget ca să-și plătească propria organigramă. Și atunci, de ce să nu comasezi mai multe comune și să ai un singur aparat administrativ pentru un teritoriu mult mai larg? Deci acolo trebuia să intervină guvernul la eficientizarea statului și nu la creșterea de taxe. Sunteți deputat de Iași. Da. Unul dintre cele mai mari județe din țară. Vreau să vă întreb care sunt cele mai importante probleme cu care vin cetățenii la dumneavoastră, la biroul parlamentar. Sigur că este o diferență mare între municipiul Iași, care este un oraș mare, un oraș universitar, și cetățenii din zona metropolitană și cei din zona rurală. Sunt orașele mai mici și apoi comunele, ruralul. Problemele diferă foarte mult. De exemplu, în municipiul Iași avem trafic, poluare, problemele tipice unui oraș mare. Mai avem, de altfel, problema că administrația locală și primarul nu a făcut niciun proiect mare. A plantat gazon și panseluțe, dar nu s-a ocupat de proiecte de infrastructură. Nu s-a construit niciun drum, nicio școală, niciun spital, absolut nimic nou construit, niciun pod, nicio pasarelă, nimic. Și atunci problema Iașului este că se dezvoltă organic, este un oraș atractiv pentru tineri, oamenii vin acolo, însă orașul se sufocă pentru că administrația nu construiește infrastructurile necesare creșterii unui oraș. Cetățenii din rural, bineînțeles că în toată România se confruntă cu lipsa asfaltului, încă sunt foarte multe drumuri de proastă calitate, lipsa serviciilor medicale, ei trebuie să vină la Iași ca să vină la medic pentru orice investigație, analize, lipsa școlilor de calitate, școlile în rural sunt praf, nu s-a investit nici în infrastructura fizică, nici în profesori, este foarte greu să aduci profesori buni la țară, și depopularea. Județele Moldovei sunt mai depopulate decât județele din vest, multă lume pleacă la muncă în afară, în Italia, Spania, Germania. Rămân bătrânii singuri acasă, investiții puține, lipsa infrastructurii. Cam astea sunt problemele la care v-ați aștepta în județul Iași. Interviul integral îl puteți urmări pe canalul YouTube al emisiunii noastre. Atât pentru astăzi, vă aștept cu alte evenimente petrecute săptămâna aceasta în Parlament, mâine la ora 12:30. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc pentru că ne urmăriți. La revedere!